Vreau să vă prezint un caz pe care l-am realizat în cadrul clinicii Smile Dentim, în care am utilizat toate tehnologiile pe care le avem la moment, astfel încât acei dinți nu doar să fie frumos, dar și să funcționeze într-un mod corect. Fiți pe fază și urmăriți acest video până la final. Pacientul s-a adresat la noi în clinică cu mai multe probleme. Prima era o problemă estetică, nu mi plăceau dinții au început să aibă spații între ele, iar toate acestea având o unică cauză, și anume boala parodontală. Odată ce a pierdut osul, a pierdut suportul dinților, iar dinții încep să se mute un pic în alte spații și astfel apar locurile acestea dintre dinți sau cele treme și diasteme. Alt lucru care îl deranja pe el era acel miros urât care apare din cavitatea bucală, la fel consecința acestei boli, acestor bacterii care se dezvoltă agresiv în pungile noastre parodontale sau, să zicem așa, sub gingiile pacientului. Am decis să realizăm pacientului o lucrare mixtă, deci partea superioară am extras toți dinții pentru a scăpa de acea boală parodontală și am realizat o lucrare All-on-6, iar în partea de jos am extras un dinte care nu era bun, un rest radicular, și unde avea o breșă edentată, am inserat un implant, deci avem un implant pe partea stângă, unul pe partea dreaptă, iar sus tehnica de reabilitare All-on-6. Partea de jos, pentru a oferi ceva estetic, am realizat fațete dentare sau vom realiza mai departe, veți vedea în caz. Așa arată radiografia pacientului după intervenția din partea de sus și cea de jos. Vedeți acea lucrare pe All-on-6, o lucrare pe bară pentru a avea suportul și rigiditatea necesară ca să se integreze implanturile. Iar jos mai avem două implanturi dentare care ne vor oferi suport pe viitor pentru finala lucrare protetică. Așa arată lucrarea provizorie a pacientului, deci acea lucrare din partea de sus. Cu această lucrare pacientul a plecat acasă. După o durată de 6 luni s-a întors la noi în clinică pentru a realiza lucrarea finală. Cum am spus și anterior, sus o lucrare finală superior, o lucrare care este făcută din zirconiu, iar partea de jos fațete dentare și două coroane pe acele implanturi care s-au inserat anterior. Primul soft de care spuneam, un soft care ne ajută să creăm smile design-ul pacientului, și anume având toate datele sale, modelele sale sau cum arată dinții în cavitatea bucală. Cu ajutorul acestui soft pliăm toate aceste informații, le suprapunem unele peste altele și putem să creăm un smile design sau modul în care va arăta zâmbetul final. Avem nevoie de poze, și anume poza din față cu zâmbet, iar pe acea poză tragem careva repere, poziționăm poza, după aia tragem reperul buzelor, ca mai departe să alegem proporțiile dinților, poziția dinților, iar astfel din mii de galerii putem alege dinții care se potrivesc pacientului, bineînțeles împreună cu el, pentru a vedea exact ce își dorește acel pacient. Noi încercăm de fiecare dată să ducem o conversație cu el, să arătăm acest proiect, să mai facem careva modificări, pentru că până la urmă fiecare om privește diferit modul în care trebuie să arate. Am utilizat aplicația Smile Cloud, am ales designul, am făcut acel mock-up pentru pacient, iar după asta deja am înregistrat ocluzia pacientului, ceea ce vă spuneam la start. Să fie o lucrare funcțională, avem nevoie să înregistrăm careva mișcări funcționale, iar toate acestea datorită noului device, anume numit Mojo, care imită în timp real mișcările pacientului, înregistrează toate mișcările pe care le facem, de închidere, deschidere, când mișcăm dinții în față, în spate, stânga, dreapta, și chiar mișcările masticatorii, fonetice, ceea ce până acum nu era posibil pentru că făceam lucrări într-un articulator care ne oferea doar câteva mișcări standardizate. Acum avem mișcări reale pe care le oferă articulația noastră. Puteți privi cum am înregistrat aceste mișcări, cât de importante sunt ele, deja o spun pacienții în timp, pentru că lucrarea pe care o facem este mult mai ușor acceptată, deoarece este foarte apropiată de ceea ce are pacientul ca sistem, modul în care sunt formați condilii noștri, mușchii noștri, modul în care lucrează tot acest sistem, pentru că mandibula noastră este un sistem mobil, deci mușchii o pun în funcție, iar articulația ghidează exact care sunt mișcările pe care poate să le facă, deci impune limitele. Mojo ne ajută să avem toți acești parametri împreună și să vedem care sunt mișcările reale. După ce am înregistrat toate aceste mișcări, avem designul pacientului, avem mișcările pacientului, avem tot ce ne-am propus, facem pacientului un mock-up. Odată ce a acceptat el cum arată acel mock-up, trecem la faza clasică de preparare a dinților. După ce am realizat toate acestea, tehnicianul dentar ne dă o probă ca să vedem dacă ceea ce am planificat noi în 2D și în 3D acum se pliază exact la modul în care, la ceea ce are pacientul, deci avem nevoie acum de confirmarea lui, să vedem dacă îl aranjează proba și tot ceea ce am planificat noi, sau mai facem careva mici schimbări.
trecem la următoarea fază și anume doar schimbăm materialele care sunt mai costisitoare, materialele definitive, anume zirconiu, anume ceramica. Toate acestea se frezează într-un aparat special, într-o mașină de frezat, ca tot ceea ce am arătat din start pacientului să fie la fel în final. Așa arată radiografia cu lucrarea finală fixată, deci în partea superioară o lucrare de zirconium, cum îi spunem noi, la linia superior, jos 2 coroane pe implant, iar pe ceilalți dinți avem fațete dentare. Aceasta este tomografia pacientului în final, modul în care arată aceasta într-un mod 3D, deci în zona scheletală. Și așa arată rezultatul final. Este zâmbetul pe care l-am obținut după toată această muncă, este un zâmbet pe care pacientul și l-a dorit și este un zâmbet care îl satisface, iar acesta este pacientul nostru care zâmbește fericit după realizarea acestor lucrări. Trebuie să știți că tehnologia din ziua de astăzi ne oferă un mare avantaj pentru că putem economisi timpul pacientului, deoarece toate aceste informații pe care le-am făcut stau pe un server, pe un calculator, iar acest calculator practic este pacientul dublat într-un mod virtual. Deci nu mai avem nevoie de pacient care să stea în fiecare zi cu noi. Pacientul este nevoie doar să vie la fazele de execuție, ce a făcut să scadă foarte mult timpul de realizare a unor lucrări pentru pacienții noștri. Cu voi a fost Dr. Ghețiu de la clinica Smile Dent Team.